Spuneam și mai devreme, sănătatea e mai importantă decât orice și alături de noi avem pe doamna doctor Simona Buliga. Bine ați venit alături de noi. Ați revenit alături de noi. Vorbim așadar tot despre sănătatea ochiului sau mai degrabă despre investigații, nu? Pentru că astăzi vorbim despre tomografia oculară. Și o să vă întreb, înainte de orice, pentru ce sau când ajungi să faci o astfel de investigație? Tomografia oculară este o investigație complexă și de mare mod în oftalmologie, pe care poți să o faci oricând, că ai auzit la vecinul că a făcut-o, dar cel mai bine ar fi să o faci atunci când ai o indicație. La recomandarea medicului. Ne întoarcem la recomandarea medicului și la controlul pe care ar trebui să-l facem periodic. Dar medicul ți-o recomandă când? Medicul ți-o recomandă când constată că ai o problemă, de obicei la nivelul fundului de ochi, pe retină sau pe nerv optic și când dorește o explicație în plus pentru problema pe care o ai. Ok. Bun, dar până la urmă ce este o tomografie oculară? Că am auzit de tomografie, dar nu la ochi, am auzit de altfel de... Spre deosebire de tomografia aia clasică, de care știm cu toții și care se face cu raze X, fiind agresivă pentru organism, cam 100 de radiografii înseamnă o tomografie. Tomografia oculară este o investigație care se face cu ajutorul luminii. Este o metodă specială, se cheamă lumină polarizată. Este un aparat special pentru tomografia de ochi și cu ajutorul ei se poate face această scanare sub formă de felii la nivelul fundului de ochi, la nivelul retinei sau, mai nou, la nivelul nervului optic pentru urmărirea, monitorizarea glaucomului. Deci, dar, până la urmă, pacientul este supus radiațiilor în momentul în care suportă astfel de... Nu, este total neinvazivă, este ușor repetitivă, e ușor de suportat, nedureroasă, deci este o investigație facilă pentru pacient. Adică omul vine și stă așa, nu știu, și îi se face tomografia, nu doare, nu simte, nu... Nu. Adică vine pe picioare și pleacă pe picioare. Vine pe picioare, pleacă pe picioare, în cel mai rău caz se pot pune picături de dilatat, deci pleacă un pic mai în ceață, dar altfel la acest aparat special și tot atunci primește și rezultatul. Deci adică rezultatul se primește pe loc. Rezultatul se primește pe loc, să zicem, se face tomografie oculară ca să vezi o anumită afecțiune sau se scanează oricum totul de la cap la coadă? Se scanează toată retina, dar poți să faci niște scanări mai aprofundate pe zona care te interesează. Ați vorbit săptămâna trecută despre îmbătrânirea retinei. Așa este. Pentru această patologie se face extrem de frecvent această investigație pentru a vedea stadiul bolii, pentru a vedea dacă boala e activă sau nu, pentru a vedea indicațiile de tratament. Ce altă boală, să zicem, mai poți diagnostica cu acest... Îmbătrânirea retinei cunoaște mai multe forme, nu numai cea despre care ați vorbit în emisiunea trecută. Există multiple patologii de genul gaură maculară, membrană epiretiniană, care sunt niște lucruri de specialitate, dar care sunt niște afecțiuni care determină o scădere importantă a vederii și pentru care această tomografie care îți arată un fel de secțiune live a retinei te ajută foarte mult în punerea unui diagnostic, dar și în urmărirea postoperatorie sau după tratament a acestor pacienți. Vorbeam cu cineva la sfârșitul ăsta de săptămână care îmi povestea că are un băiat și are o problemă cu 6 dioptrie la un ochi, ceva de genul ăsta, adică destul de important. Și copilul nu e chiar copil, că are 18 ani și tocmai ce-a dat examenul de bacalaureat, dar știi cum e. Mă gândesc că astfel de investigații se pot face și la copii? Se pot face și la copii și chiar copii în adevăratul sens al cuvântului, adică nu 18 ani, copii mult mai mici, totul ține de colaborare. Cam cât de mici, adică de la ce vârstă? Acum depinde cât de tare îi răsfățăm. Pe fiica mea care are 4 ani mă îndoiesc că aș reuși să o pun la aparatul ăla, deși total neagresivă, dar sunt și copii mai mici de 4 ani care stau foarte cuminți. Dacă au nevoie? Da, cum v-am zis, e o investigație extrem de facilă, care se face repede. Sunt niște semnale luminoase la care trebuie să se uite. Dacă reușești să-l păcălești câteva secunde să se uite fix acolo, ai reușit să-i faci tomografia.
Adică nu doare, și nu trebuie să ne temem în momentul în care ducem un copil să facem deloc. o astfel de investigație, pentru că până la urmă... Categoric nu îi facem nimic rău și agresiv asupra lui, asupra corpului, asupra ochiului. Dimpotrivă, putem obține informații prețioase. E foarte bine că se întâmplă așa și înțeleg că la dumneavoastră, la clinică, lucrurile sunt mult mai ușor de investigat decât... Da, noi la Europoi avem multe investigații speciale pentru ochi, adică nu tomografia e cea care ne dă răspunsul pentru toate patologiile oculare. Există tomografii speciale, cum v-am zis, de retină, de nerv optic, există investigații care diagnostichează patologia de cornee, de tipul topografiilor, există celebrul câmp vizual, pahimetrii și așa mai departe. Investigațiile în oftalm... foarte important pentru oameni să înțeleagă că orice afecțiune au. Sau, știți cum e, la medic te duci, mai bine să spună medicul că ești ipohondru decât să trăiești cu vreo problemă, nu? Și până la urmă, asta cu vederea este foarte importantă, pentru că de acolo pornesc toate, de acolo poți să faci încă un pas și încă un pas și încă un pas. Adică vederea mie mi se pare mai mult decât importantă. Da, sigur. Bine, mulțumim mult de tot pentru că ați fost și astăzi alături de noi. Luăm pauză de publicitate și ne întoarcem în câteva minute.